Mai greu, dar merge. Ce mai șmecher din 10 ce? Dumnezeu. Bineînțeles eu. Trecem la metoda rusească. Zeavă. Acum constată și ei ca fiind inginer nu-i simplu. Ia zi, mă, în ce an ai ieșit din țeavă? Are probleme cu... Oh. Ia uite aici. Aoleo, surprinde asta că e perfect. N-am prins. Edi, trage-o înapoi. Nu cotit, trage-o înapoi, pur și simplu. Hai, te frici. Are ea inerție mare, dar se cunoaște. Vede că e făcută de noi. Da, se vede că am intervenit în mod rusesc. Partea proastă e că această tavă de prăjituri nu e bine spălată. Am frecat la ea, domnul. Deci ai frecat la ea să se ardă, Edi, în? Ia uite ce frumos merge. Dacă ar avea spațiu suficient, ar câștiga viteză. Da, la noi am făcut în cadă de baie și a mers. Dacă mai bate și vântul în pânză. Băi, ce mă-ți vine să tragi vânturi? Dar mai devreme știu una liniștită și dintr-o dată. Aveți grijă ce vorbesc, că se filmează. Păi ați văzut filmulețul de anul trecut? Da. L-ați văzut, da? Da. La un moment dat, Adriana, nu știu, spunea unui pișpirică de ăsta, așa, băi, pleacă mă de aici că-ți bag seringa în fund. Ha, încă o tură și... Și unde e marinarul? Uite ce frumos se vede. Dacă nu cerea serii. Da? Hai încă una. Merge prea bine, da. A părăsit marinarul, nu. Dacă a luat foc. Udrea, viitorul președinte. Uitați-l. Da.